Era în primăvara lui 1945, când posturile de radio au anunțat că marile puteri occidentale nu se încheiase tratatul de pace. Au hotărât că Ardealul revine României. Era lupta mare pe care o ducea Budapesta să recucerească Ardealul de Nord. Asta nu era un secret pentru nimeni. Și atunci toată studenții mai ieșit în stradă, de bucurie, să aplaude această hotărâre și s-a umplut orice centru orașului de studenți și jucând și strigând și dansând, era imediat după Paște. Și am mers aici, în piața Catedralei, se ieșea și de la operă, că era seara. Așa că s-a umplut piața de oameni, a ieșit părintele Laurențiu Curea, bătrânul, în fața catedralei, pe trepte, însoțit de un diacon și el cu lumânare în mână, îi avea lacrimi în ochi, zice, studenți, zice, eu v-am dat binecuvântarea să plecați în Surghiun la Sibiu și mulțumesc lui Dumnezeu că tot eu sunt cel care vă primește înapoi. Și momente emoționante. Și atunci a ieșit și episcopul Nicolae Colan în reședința și a ieșit și atunci noi studenții ne-am dus și l-am ovaționat. Și de acolo ne-am îndreptat pe calea Moților, unde a ieșit fostul în balcon, iar eu, care eram președintele studenților, eram călugăr, purtam rasă, m-am urcat sus în balcon și am spus, preasfințite, studențimea română, a venit să vă șteargă de pe obraz scuipatul unguresc, că scuipaseră unguriul, să știam. Și atunci am sărutat mâna și obrazul.